Are 8 luni de când l-am pus în borcan. În momentul de față este un sos de pește extrem de concentrat. Bogată sursă de aminoacizi, vitamine, minerale și grăsimi ale peștelui. Haideți să descoperim împreună ce lichid putem obține după atâta timp de stat la macerat. Când vine vorba de atracție, este cu siguranță unul dintre cele mai atractive lichide nutritive către pești. Și asta indiferent de situația de pescuit, fie că pescuim pe lacuri sau pe ape curgătoare. Salutare prieteni și bine ați revenit la un nou tutorial. Astăzi despre acest lichid este vorba, despre un sos de pește fermentat, un lichid pe care vi l-am mai prezentat pe canal, dar de data aceasta îl am aici în borcan. El este de aproximativ 8 luni la fermentat. Sincer să vă spun, abia aștept să deschid borcanul și să vedem ce lichid am obținut. Are un miros intens de pește. Wow, parcă ai deschide o conservă de pește. Este cu siguranță o atracție irezistibilă către orice pește. Pentru prepararea lui am folosit pești mici, mai exact obleți. Faptul că au stat 8 luni la macerat, 8 luni la fermentat, s-a datorat faptului pentru că nu am avut chiar nevoie de el. Întrucât a venit perioada de iarnă, iar până să vină aceasta am mai avut lichid rămas din alte turi de procesare. Ei bine, a trecut iarna, a început un nou sezon de pescuit, iar în momentul de față am nevoie iarăși de acest lichid. Pentru asta trebuie să strecor toată compoziția, întrucât înăuntru regăsim oase ale peștilor, dar cel mai curios sunt să văd ce a mai rămas din acești pești. Consistența lui este una destul de groasă, densă. O să amestec doar încet pentru a nu trece și oasele prin sită. Eventual putem să revenim la o nouă sitare. Aici avem o primă tură de resturi rămasă de la pești. Mai sunt și bucăți de pește întreg rămase în compoziție. Dar lichidul care rezultă este unul extrem de dens, concentrat, un miros irezistibil de pește, o atracție către pești foarte, foarte mare. Este practic o bombă de atracție către pești. Hai să continuăm cu procesul de strecurare a compoziției. După cum vedeți, este o pastă foarte groasă, densă, rezultată după acest timp în care a stat la macerat. Aproape 8 luni de zile. Un lichid foarte bogat în aminoacizi, vitamine și minerale, foarte atractiv către pești. El are o dispersie în apă foarte mare, indiferent de temperatura apei, chiar și în apă rece, el lucrează foarte, foarte bine, se dispersează imediat, oferind atracție instantanee, pot să zic. În compoziția lui găsim și ulei de pește, mai exact grăsimile peștilor care s-au descompus în tot acest timp cât a stat peștele la fermentat, în tot procesul de descompunere a peștelui. Îl puteți folosi indiferent de situație, fie că preparați boilers-uri, fie că pescuiți cu momitor, grumbite sau cu method feeder. Puteți umecta nada și astfel obțineți o atracție mult mai mare a acesteia. Ceea ce vă recomand este să stoarceți foarte, foarte bine toată compoziția pentru a extrage tot sosul de pește.
Este unul dintre lichidele mele preferate, pe lângă lichidul de ficat. Acest lichid eu îl folosesc pentru a obține o atracție mult mai mare, iar lichidul de ficat îl folosesc pentru a crește talia peștilor, pentru că ficatul este un ingredient care este recunoscut pentru atragerea crapilor mari. Apăs cât de bine pot pentru a stoarce tot lichidul care se află în această compoziție. Are o valoare foarte mare de pescuit. Sau cel puțin, asta este părerea mea. Practic, acest sos de pește este provenit din Roma antică, acolo unde romanii îl foloseau în bucătărie, apoi a trecut în bucătăria asiatică, dar pentru producerea acestui sos, care se folosește în bucătărie, procesul este unul mult mai complex. Practic, acest sos de pește, rezultat, pe care noi îl folosim, este strecurat mult mai fin, până rezultă un lichid mult mai clar, un lichid de culoare roșu închis, iar acesta din urmă se folosește în bucătărie pentru a da gust mâncării. În mare parte, cam asta este lichidul obținut. O să mai revin cu o nouă rundă de strecurare a întregii compoziții pentru a scoate tot sucul care se regăsește în aceste resturi, pentru a avea o cantitate cât mai mare de lichid obținut dintr-o tură de pește și sare. Până să termin de strecurat toată compoziția, vreau să vă arăt un astfel de lichid. De data aceasta un lichid pe care l-am obținut puțin altfel, un lichid pe care l-am obținut printr-o hidroliză enzimatică aplicată asupra peștelui. Un lichid care are în compoziție atât carnea de pește cât și grăsimile lui, care au fost descompuse de către enzime. Eu vă recomand acest lichid atunci când vreți să aveți o atracție foarte mare, când vreți să aveți un număr foarte mare de trăsături, indiferent de tipul peștilor vizați și de mărimea lor. Cu alte cuvinte, acest lichid atrage orice mișcă prin zonă. În toate aceste resturi ale peștelui se mai regăsește o cantitate destul de bună de lichid și e păcat să o aruncăm. Cel mai bine este să strecurăm cât putem de tare, să stoarcem practic cât putem de tare toată compoziția pentru a extrage tot acest sos de pește. Foarte valoros. E bine, eu am strecurat până acum de 3 ori toată compoziția, cred că este suficient, întrucât în sită nu se mai văd oase de la pești, doar urme de sare care a rămas nedizolvată. Ceea ce vreau să vă arăt aici este o cantitate mult mai mare de pește cu sare, este în procesare momentan. Deja s-a format lichid, doar că mai există pește întreg, bucăți de pește, întrucât peștii i-am pus întregi, nu i-am tăiat în bucăți. E bine, acest lichid l-am pus anul trecut în toamnă, el a stat toată iarna în beci.
Temperatura nu a fost, din păcate, una foarte, foarte bună. Însă acum, cum s-a încălzit timpul, o să-l las afară la temperaturi mult mai mari. Ideal ar fi să-l păstrăm la temperaturi de peste 20 de grade. 20-25 de grade este o temperatură ideală. Sper că în aproximativ o lună, două, ținând cont că vremea de afară se încălzește, lichidul să fie gata și să fie numai bun de folosit. Vă recomand să folosiți astfel de lichide naturale, care sunt foarte, foarte atractive pentru pești. După cum puteți vedea și aici, eu îl produc în cantități destul de mari, astfel încât să fiu sigur că am o cantitate suficientă pentru un an întreg. Așa că vă recomand și vouă să folosiți acest lichid. Cu siguranță o să vă schimbe rezultatele la pescuit. E bine, cam asta este lichidul rezultat. Eu spun că am obținut o cantitate destul de bună de lichid, aproximativ 2 litri jumate, poate 3. E bine, hai să vedem cum putem să păstrăm acest lichid și cum putem să-l folosim la pescuit. Întrucât în compoziția lui există o cantitate destul de mare de sare, nu avem nevoie de nimic altceva pentru a-l păstra. Este suficient doar să-l ținem la temperaturi mai scăzute, de preferat sub 20 de grade. Sarea, după cum știți, este un conservant natural foarte bun, astfel ne păstrează lichidul pentru o perioadă foarte lungă de timp. Cum putem să-l folosim? Foarte simplu, întrucât este un produs natural, un produs obținut prin descompunerea peștelui de către enzimele aflate în măruntaiele acestuia. El nu conține substanțe chimice care, într-o cantitate foarte mare, pot crea repulsie din partea peștilor. Sau, de ce nu, ne pot modifica gustul năzii noastre, creând un gust foarte amar, care nu este plăcut de către pești. Noi putem să folosim acest lichid în orice cantitate dorim, totuși o recomandare din partea mea ar fi de 50-100 de ml pe kilogram de nadă, este suficient. Pe lângă faptul că este un atractant foarte bun, are o dispersie în apă excelentă, el îmbunătățește și gustul nadelor, dând nadelor un gust de pește care este plăcut de către orice specie de pește. Așa că nu ezitați să-l folosiți. Dacă nu știi încă cum să prepari un astfel de lichid, aruncă o privire pe canal, unde vei găsi un videoclip pe tema asta. Sau dacă nu, o să-ți las eu un link în descrierea acestui videoclip. Folosiți lichide naturale pentru că sunt irezistibile către pești. Pe canal găsiți diverse rețete cum puteți prepara astfel de lichide, fiecare după preferințele sale. Folosiți-le și o să vedeți diferența la pescuit. Dar până data viitoare, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut și ne vedem în următorul videoclip. Chiar aici! Am salutat!